În vederea informării alegătorilor cu privire la alegerile parlamentare din 30 noiembrie, la Făgăraș a avut loc o întrunire între localnici și candidații Uniunii Democrate Maghiare a județului Brașov. Din delegație au făcut parte Covaci Otilo, Morcu Otilo și Gheorghe Ianoș, care în alocuțiunile lor au subliniat importanța participării la alegeri și de a vota candidații Uniunii. Caravana UDMR a ajuns în zona Făgărașului, am fost la Șercaia și la Hălmeag, am stat de vorbă cu oamenii, am discutat despre problemele lor. După aceea am continuat în municipiul Făgăraș, unde am stat de vorbă de asemenea cu oamenii. În acest moment avem un spectacol festiv, unde formația de dans din Ormeniș și doi artiști prezintă un spectacol care se bucură de foarte mare succes la publicul din municipiul Făgăraș.